tuturor că nu putem vorbi numai despre satul românesc. Satul n-a existat ca o unitate autonomă și desprinsă de restul formelor de existență ale culturii românești. Este acesta un loc comun al istoriografiei comuniste, dacă ar fi să ne gândim bine, pentru că comunismul și-a propus să distrugă elitele culturale și atunci a încercat să compenseze cultura care se făcea în acea perioadă prin ridicarea folclorului. Și mă gândesc aici că s-a accentuat foarte mult rolul satului de păstător al tradiției culturale românești în detrimentul orașului. Încă o consemnare importantă. Folclorul nu este numai al satului. Interesul pentru această cultură de tip tradițional funcționează încă de la 1848 și a fost unul din reperele esențiale după care s-au ghidat cei care au inițiat reformele culturale și ideologice, morale și de toate tipurile din România. Din România înțeleg din toate provinciile românești sau, dacă vreți, de la purtătorii de cultură română de pretutindeni. Așadar, ce s-a întâmplat în perioada de după 1948 și până în 1990 a fost o eliminare a anumitor componente ale culturii, toate acele elemente care aminteau de ritual și sacru. Așadar, o imagine a unei culturi țărănești care nu are nimic a face cu mesajul creștin, cu asta a însemnat de fapt o golire de semnificațiile reale și de semnificațiile de gândire profundă ale culturii, așa cum a fost ea, să spunem, exploatată de fapt în diverse circunstanțe.